Bună tuturor! Azi am văzut la mulți youtuberi că a pus provocare sus și trebuia să fac deci am vrut să încerc și eu. Sunt împreună cu prietena mea care nici măcar nu o cunosc. Să vin acum! Ești gata? Da! Am o întrebare, știi să faci așa e? Normal că da! Abia aștept să fac Să știi că eu fac mai bine ewe. Mai vedem noi. Să începem. Yay! Am eu! Iar eu am... Pe bune? Nu fac. Dar provocare e provocare, deci trebuie să faci. Bine, fac doar pentru abonații mei. Cine începe? Bine. Nu se face așa. Bine, să te văd pe tine. Nu pot să fac. Ce amuzant. Sper că v-a plăcut filmul